Neața, eu sunt Lia și astăzi vom continua subiectul despre comunicare. V-am spus în clipul trecut că avem 3 forme de comunicări principale: verbal, non-verbal și în scris. Astăzi mă voi lega de partea non-verbală a comunicării pentru că este la fel de importantă ca și cea verbală. Conform statisticilor, limbajul non-verbal este totuși mai important decât cel verbal, deoarece limbajul verbal constituie 10% din transmiterea mesajului. Limbajul paraverbal reprezintă 30%, aici ne referim la intonația vocii, viteza cu care vorbim, tonalități și așa mai departe, iar în proporție de 60% comunicăm prin gesturi, mimică, gesticulații, comportament, spațiu și așa mai departe. În clipul de astăzi vă voi da 10 tehnici sau trucuri pentru o comunicare eficientă sau pentru a afla anumite lucruri despre interlocutor și despre voi. Dar înainte să ajung acolo, vreau să vă spun elementele comunicării non-verbale. Care sunt punctele de care ne putem lega atunci când vorbim despre o comunicare non-verbală? Și aici avem 8 lucruri. 1. Limbajul corpului. Aici includem expresiile faciale, gesturile și poziția corpului. 2. Limbajul spațiului. Sunt 4 limite ale spațiului personal, Sunt 4 limite ale spațiului: intim, personal, social și al publicului. 3. Limbajul timpului. Faptul că ajungi la timp sau că întârzi la o întâlnire poate să spună foarte multe despre relația cu persoana respectivă. 4. Prezența personală. Aici ne legăm de igienă, vestimentație și accesorii. Contează foarte mult cum te îmbraci, cum te prezinți în momentul în care mergi, în funcție de situația în care te afli. Într-un fel trebuie să te îmbraci la un interviu, într-un fel trebuie să te îmbraci la o petrecere și așa mai departe. 5. Limbajul tăcerii. Nu trebuie să spui foarte multe pentru a transmite un mesaj. Poți aproba sau dezaproba doar prin tăcere. 6. Limbajul lucrurilor. Aici putem vorbi despre casa pe care o ai, felul în care ți-ai aranjată casa, mașina pe care o conduci, culoarea mașinii și așa mai departe. 7. Comunicarea prin culori. De regulă, culorile calde stimulează comunicarea, iar culorile reci o inhibă. Iar la punctul 8 avem comunicarea paraverbală. Aici ne legăm de calitatea vocii, parametrii vocii și caracteristicile vocale. Ca să nu mai lungesc foarte mult cu această introducere, pentru că v-am zis așa în linii mari cam la ce să vă gândiți când auziți de comunicare non-verbală. Așa că în continuare am pentru voi 10 trucuri sau elemente la care să fiți atenți atunci când comunicați cu o persoană sau când comunicați cu mai multe persoane. 1. Avem mimica și nu mă refer la mimica feței, ci mă refer la a mima pe cel cu care vorbești. Dacă vrei să fii sigur într-o conversație că este atent la tine și că este interesat de ceea ce spui, încearcă să imiți postura, încearcă să imiți gesturile pe care el le face. Analizează limbajul lui non-verbal și imită-l. Tonalitatea vocii, viteza cu care vorbești, postura în care stai. Este dovedit faptul că ne plac persoanele care ne seamănă. Deci, ca să fim plăcuți, trebuie să semănăm cât mai mult cu acea persoană. De asemenea, dacă observi că interlocutorul tău mimează el la rândul lui ceea ce faci tu, ceea ce gesticulezi sau felul în care stai, înseamnă că ești pe drumul cel bun. În situațiile în care interlocutorul tău de fapt nu este interesat de ceea ce spui tu, acesta va adopta o poziție închisă și asta înseamnă că se va lăsa pe spate în cazul în care stă jos și își va încrucișa mâinile automat. În aceste situații, cel mai indicat ar fi să-i cerem un feedback. De ce? Ce s-a întâmplat? Ca să vedem cum putem corecta această conversație ca să aibă loc în continuare. Această tehnică a mimatului mai poate să aibă încă un avantaj. Să zicem că observ că este ceva în neregulă la interlocutorul tău, nu știu, i-a rămas ceva între dinți sau are ceva pe față sau chestii de genul ăsta. În momentul în care observi treaba aia și faci gestul care să semene ca și cum tu ai avea chestia aia și vrei să o dai jos sau așa, interlocutorul automat, inconștient, va face acel gest și va observa ceea ce e în neregulă și va corecta la rândul lui. Deci poți să folosești această tehnică ca să corectezi lucruri la interlocutorul tău. Chestia asta chiar funcționează. Dacă tu o să începi să te ștergi în colțul gurii și persoana de fața ta să va face același lucru, chiar dacă nu are absolut niciun motiv pentru asta. 2. Contactul vizual. Un raport corect al contactului vizual cu interlocutorul tău ar fi undeva la 50%. Ce e mai mult decât asta, deja intră pe partea de agresivitate sau de a te holba la persoana aia, ceea ce este destul de incomod.
Ceea ce este sub 50% deja dă senzația de neseriozitate, de dezinteres și așa mai departe și nu vrei să se întâmple asta. 3. Datul din cap în concordanță cu ceea ce spui și aici mă refer la a aproba și a nega în timp ce tu vorbești. Gestul ăsta banal încurajează interlocutorul să fie de acord cu tine. Evident, nu trebuie să arăți ca și acel cățel de pe bordul mașinii care dă din cap ca un tembel că așa merge mașina. Trebuie să faci chestia asta în mod discret și la anumite intervale de timp, adică nu în continuu să dai din cap că da, așa e. Ideea e să accentuezi cu acest gest ceea ce este important și ceea ce vrei să subliniezi tu în discursul pe care îl ai. 4. Râsul. Treaba asta este foarte interesant de urmărit când ești într-un grup. Dacă într-un grup mai multă lume râde, vei observa că fiecare persoană care va râde va privi către o altă persoană. Acea persoană este persoana de care se simte cel mai apropiat. Iar chestia asta spune foarte multe lucruri. Ce rol ai tu în grupul respectiv, adică câți oameni se uită la tine și care ar fi posibilele cupluri din acel grup. Nu știu, zic și eu. 5. Atenție la direcția picioarelor. Picioarele niciodată nu mint. Sunt cel mai sincer element al comunicării non-verbale. Poziția picioarelor va fi întotdeauna sinceră. Este foarte simplu. Dacă picioarele sunt îndreptate spre tine, înseamnă că interlocutorul tău este interesat de ceea ce spui. Dacă poziția picioarelor este îndreptată într-o parte și doar privirea este orientată spre tine, nu îl interesezi deloc. Iar dacă doar un picior stă în lateral, în aceste condiții, persoana nu este neapărat interesată de tine, dar nici nu te dezagrează. În orice caz, în momentul în care intri într-un grup și îi saluți și atragi atenția asupra ta, dacă persoanele doar se întorc cu capul spre tine și nu se întorc cu tot corpul, cel mai bine ar fi să rămâi acolo la salut și să te duci mai departe, să nu te bagi, că probabil în momentul acela n-au nevoie de tine acolo. 6. Zâmbește sincer și optimist. Știți care e diferența dintre un zâmbet fals și un zâmbet real? Zâmbetul real produce ridurile de expresie de la colțul ochilor. Zâmbetul fals nu face asta. Iar sfatul meu este că dacă vreți să aveți o conversație de succes, ori zâmbiți sincer, ori nu zâmbiți deloc. Pentru că multe persoane observă acel zâmbet fals, chiar dacă nu știu de faza cu ridurile din jurul ochilor. Practic se vede pe toată fața. Dar aici este elementul care nu minte și de care poți să fii 100% sigur dacă e real sau ireal. 7. Adoptă o poziție fermă. Asta ce înseamnă? Poziția corpului dreaptă, adică spatele drept, bărbia dreaptă, adică prea plecat înseamnă că ești nesigur și anxios, dacă e prea ridicată dai notă de superioritate și lumea tinde să se simtă ciudat. De asemenea, picioarele bine înfipte în pământ și nu te legăna foarte mult sau să faci foarte multe mișcări, că asta dă notă de plictiseală, de dezinteres, de abia aștept să scap de voi. 8. Atingerile. Am menționat la începutul clipului că avem 4 zone de proximitate. Când vorbim de atingere, evident vorbim despre spațiul intim și personal. Acestea de obicei au conotații de flirt. Ca să vă vând un pont, fetelor, în momentul în care mergeți la o întâlnire cu crush-ul, dacă acesta se apropie de voi de-a lungul serii și vă și atinge, cu siguranță este interesat, fără niciun dubiu. La fel și în cazul băieților cu fetele, adică dacă fata e interesată, la un moment dat va încerca cumva să te atingă. Între prieteni și în afaceri, în momentul în care vrei ca persoana cu care vorbești să aibă încredere în tine, o atingi pe umăr când ai ceva important de spus. Îi pui mâna pe umăr și îi transmiți mesajul pe care vrei să-l transmiți. Astfel, acea persoană automat va avea mai multă încredere în ceea ce ai tu de spus. Dar trebuie avut grijă. Sunt persoane care nu acceptă atingerile, mai ales de la necunoscuți sau mai ales de la persoane de care nu se simt neapărat apropiat. Dar aceste persoane sunt ușor de identificat pentru că pe tot parcursul discuției acestea vor păstra o distanță egală față de voi. Deci dacă voi vă apropiați de acea persoană, persoana automat se va da un picior cu un pas în spate. 9. Tăcerea. Tăcerea este un comportament non-verbal. În foarte multe situații, tăcerea este de aur. Cred că toți am auzit de zicala asta. Faptul că păstrezi tăcerea câteva secunde sau, o perioadă scurtă de timp, înainte să dai un răspuns, înseamnă că dai dovadă de inteligență și de interes față de conversația respectivă. Dacă stai un pic să te gândești înainte să dai răspunsuri, înseamnă că tu te gândești la ele, investești un pic de timp și energie ca să scoți un răspuns corect, calculat, bun. În momentul în care răspunzi foarte repede și scoți pe gură orice îți vine,
dai dovadă de neseriozitate. Punctul 10. Atenția la mâini. Mâinile exprimă la fel de multe precum fața. Gesturile mele nu sunt calculate, nu sunt conștiente. Cum mă mișc eu cu mâinile, n-am stat să le analizez, dar ar fi interesant să fac asta pentru că am anumite gesturi de care am aflat că nu sunt cele mai potrivite. Creierul uman automat este obișnuit să observe mâinile interlocutorului. Asta din vremea preistoriei, când erau pericole la tot pasul și când toată lumea vrea să te atace și trebuia să fii atent la mâini pentru că acolo apare primul instinct de atac. Deci, dacă ești atent la mâini, poți să te ferești de un atac. De acolo a rămas și chestia asta înfiptă în creierul nostru. Deci, atenție la mâini. Lipsa gesticulațiilor denotă indiferență și plictiseală. Dacă ați observat, eu nu am gesticulat în momentul acesta și automat nici măcar fața mea nu se mai mișcă la fel. Da. Ar fi foarte antrenant un discurs să vorbesc așa tot timpul, nu? Să vă dau câteva exemple de gesturi ale mâinilor. Încrucișarea mâinilor înseamnă o poziție închisă, restrictivă, nu te apropia de mine, nu mă interesează ce ai de spus, abia aștept să scap de tine. Atingerea feței constantă sau a gâtului denotă anxietate și neîncredere și nesiguranță în ceea ce spui de fapt. Dacă bagi mâinile în buzunar sau le pui la spate când vorbești, mâinile în buzunar exprimă și lipsă de respect. Dar dacă în mod constant, adică nu-i frig afară, nu trebuie să-ți bagi mâinile în buzunar sau, situații care ar justifica gesturile tale, dacă îți ascunzi mâinile, dai dovadă că ai ceva de ascuns în conversație sau în ceea ce ai tu de transmis. Ceea ce nu e cel mai bun lucru. Dacă palmele sunt în sus, semi-înclinate, înseamnă că poți să ai încredere în acea persoană. Adică voi puteți avea încredere în mine că vă spun chestii reale și sper că mă luați în seamă. Dacă palmele sunt orientate în jos, denotă siguranță pe ceea ce spui. Palmele orientate una spre cealaltă înseamnă că stăpânești subiectul. De obicei nu se ating palmele, doar degetele, dar chestia asta înseamnă că stăpânești subiectul pe care îl transmiți. Mâinile împreunate și mai ales când le freci constant înseamnă că ești anxios, nesigur, neliniștit. Gesticulațiile foarte ample și foarte deschise înseamnă că nu ești foarte stăpân pe sentimentele pe care le ai. Ești ori foarte agitat sau foarte emoționat sau ești prea timid și nu știi cum altfel să te exprimi și atunci forțezi cât mai mult în gesturi ca să faci omul să înțeleagă. Cam astea au fost cele 10 gesturi și încă o chestie legată de toate astea, trebuie luat în considerare și contextul și situația și împrejurările în care se desfășoară. Sfatul meu ar fi să exersați și să începeți să urmăriți la voi și la cei din jur manifestările astea. Ați fi surprinși, dacă sunteți foarte atenți, câte informații puteți să aflați. Să zicem că vă întâlniți cu prietenii, cu prietenul, și într-un grup urmăriți aceste semnale despre care v-am spus. S-ar putea să aflați că prietenii voștri de fapt nu sunt prieteni, iar persoanele care sunt hater sau nu vă agrează sau aveți impresia că nu vă agrează la fel de mult, s-ar putea să constatați că de fapt este un love-hate la mijloc. De asemenea, urmăriți-vă pe voi. Dacă sunt chestii pe care le-ați aflat acum sau chestii despre care efectiv nu știați, urmăriți-le și încercați să le controlați, pentru că vă pot veni în ajutor în diverse situații. Lăsați-mi în comentarii dacă aveți ceva trucuri de comunicare non-verbală sau dacă știați despre careva și le folosiți. Dacă vă place acest subiect, lăsați-mi un like să știu și eu și voi continua cu această serie pentru că mai am câteva elemente sau câteva liste pe care aș vrea să vi le prezint. Noi ne vedem săptămâna viitoare și dacă nu te-ai abonat încă, abonează-te la acest canal cu clopoțel pentru a fi notificat de câte ori postez. Mulțumesc pentru vizionare, așa că ceau, ceau!